Aceasta e povestea unei curse neobișnuite. Testoasa Walter împotriva iepurelui mare. Forța serenității contra energiei nebunești. Pe cine se poate baza Walter? Ce învățăminte trebuie să tragă mare? O poveste emoționantă despre puterea prieteniei. Fabule cu final neașteptat 2. Iepurele și testoasa. Pe canalul Exactamente. La frontera envían mayor cantidad Bueno, tormenta, loco.